Senatorul general al UDMR, Kovacs Peter, Așa. susține că Banciu a depășit de mai multe ori limita decenței și bunului simț în emisiunea sa, Așa. manifestându-se împotriva comunității maghiare, de această dată numindu-i pe maghiari mediocri, rudimentari, hoți, derbedei și fără istorie. Prin asta, UDMR a depus la Consiliul Național pentru Combaterea Discriminării, CNCD, un denunț împotriva realizatorului TV. Acesta este acuzat că are în emisiunea sa de la B1, citez, o retorică antimaghiară jignitoare și propagandistică, prin care atacă dur și vădit maghiarimea, instigând la ură. Deci, iată, tată, atenție, Gâdea, Ciutacu și alții nu sunt trecuți, bineînțeles, pe această listă. UDMR-ul totuși știe să se plaseze, adică acolo unde nu mai speră la Ciolan, într-adevăr, poate să dea. E mai greu totuși să ataci niște useliști cu acte regulă, adică iau carnet de membru, pentru că totuși dacă ăia te resping și îți spun gând rău, ce o să faci? Bună treabă, să auzi din partea unui șovin sau unui extremist că tu ești extremist, dar mi se pare normal până la urmă. E foarte bună chestiunea asta, da, adică ei merg în continuare exact pe teoria aia pe care am enunțat-o și eu. Tu, dacă îi spui unui evreu că e prost, el te va ataca la CNCD. Că tu nu-l faci prost pentru că e evreu, trebuie să fie somalez, trebuie să fie din Djibouti. Eu dacă spun la televizor în seara asta și vorbesc 3 ore neîntrerupt despre Djibouti și îi fac muci pe ăia, de ce nu mă acționează nimeni la CNCD? Dar de ce, stimați udemeriști, Djibouti este inferior ținutului secuiesc sau din ce motiv? E același lucru. Au să-mi spuneți că ăștia sunt în România. Ce importanță ai? Nu sunt tot oameni aia? Păi eu pot să zicem să acuz Djibouti, de exemplu că i-a luat Etiopie ieșirea la mare. Și să fac o dizertație pe tema asta, că din cauza lor și a Eritreei, Etiopia nu mai are ieșire la mare. Exact astea două. Niște cioturi, da, Djibouti și Eritrea au privat Etiopia de ieșire la mare. Și vorbesc 3 ore pe tema asta. Nu mă dă nimeni în judecată. E bine, ținutul secuiesc, da. Ținutul secuiesc să consideră din tot... Atenție, ei au voie în ținutul secuiesc, asta mi se pare uluitor. Asta am zis și eu. Bă, deci acolo dacă ăla a cântat în vestiarul de hockey, vestiar construit de statul român, da? A cântat, a fluierat imnul național al României pe data de 1 decembrie, l-a fluierat, nu l-a cântat, ăia l-au bătut de s-a căcat pe el, da? Pentru că fluiera în românește, bă, într-un vestiar construit de statul român, în Miercurea Ciuc sau unde s-a întâmplat, da? Nu, n-a fost discriminare, atenție. Deci dacă tu te duci acum, Andy Stănescu, la Odorheiu Secuiesc și ăia te scot afară din restaurant, că te-a auzit vorbind în românește sau că ai cerut în românește nu știu ce, sau că pur și simplu ai cântat o melodie de-a lui Irina Login, să zicem, da? Te scot afară din restaurant, da? Tu n-ai voie să-i dai pe ei în judecată sau să-i trimiți la Consiliul Discriminării. De ce? Tu ești în țara ta, tu ești majoritate. Cum să fii discriminat? Ei însă iată că au voie să facă lucrul ăsta. Asta mi se pare uluitor. Păi haideți, domnule, că mergem la judecată. În condiția asta și vă explic eu acolo, că văd că sunteți bătuți în cap. Ce înseamnă una și ce înseamnă alta. Da? Cum adică, mă? Eu mă duc în ținutul secuiesc, îmi lovesc ăia mașina, îmi sparg geamurile, mă fac zdrențe acolo, trebuie să mă întorc cu coada între picioare la București și n-ai voie să spui. În schimb, dacă zici de ei, da, ei să simt dintr-o dată oripilați. Dar bineînțeles că n-aveți istorie, mă, mânca-v-aș gura. Păi dacă ați fi avut istorie, avea și țară. Ținutul secuiesc, din câte știu eu, nu este țară. Da? A avea istorie înseamnă a avea țară. Printre altele, sigur. Neavând țară, sigur că nu pot să spun, da, mă, e țara ta. Nu, pentru că întâmplător nu e țara ta acolo. Da? Chiar nu este țara ta. Eu, din câte știu, și la Trianon și în momentul când s-a semnat acordul cu Uniunea Europeană, țara asta este România. Frontierele astea sunt ale României, nu sunt ale ținutului secuiesc. Nu există așa ceva, niciun act. Ținutul, unde există ținutul? Există la ONU steagul ținutului secuiesc? Unde există? Cum adică e discriminare? Păi am spus niște lucruri care chiar există. Ce? Există țara ținutul secuiesc? Ungurii din Transilvania au o altă țară. Ei plătesc impozite în România, sunt în România, tată. Au învățat, mănâncă pe banii statului român, că pe banii cui mănâncă? Da? Ce fac ei acolo? Îi ajută Budapesta cu niște... Ok, sunt niște ajutoare, așa cum și pe noi ne ajută Uniunea Europeană, ne trimite pachete de unt și mezeluri. Dar nu înseamnă că trăim în altă țară.
Deci sunt lucruri diferite, frate, asta spun, așa că băieții ăștia sunt geniali, bă.